Întrebarea numărul 1. Spune orice muzician din România. Dacă ai spus Bogdan de la Ploiești, îmi pare rău, ai pierdut. Evită să spui același răspuns ca și mine. Dacă odată avem același răspuns, ai pierdut. Să vedem cât poți supraviețui. Întrebarea numărul 2. Alege un emoji care îți apare când ții apăsat pe butonul de comentariu. Dacă l-ai ales pe acesta, ai pierdut. Dacă încă ești în joc, lasă un like. Întrebarea numărul 3. Alege un număr de la 1 la 10. Dacă ai ales 6, îmi pare rău, dar ai pierdut. Întrebarea numărul 4. Alege un număr de la 1 la 3. Dacă ai ales 1, ai pierdut. Care este prima persoană care apare când dai share după pe mai multe? Fac pariu că este mama sau prietenul tău. Scrie scorul tău în comentarii.